Bun, asta o să fie un videoclip fără sunet. Nu sunt în pădure, ne jucăm cu prieteni, nu cu Florel, nu cu APT, nici cu An, bla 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 și cu... Da. Hai să intrăm, cling, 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 cling. Da. Hai, intrăm la prietenul nostru, prietenul nostru. Au din picate am murit. Sunt aici, rip. Stau cu capul, nu sunt un pic. De ce tot eu n-am văzut, bă? Ne mâncă. Are bandaj. E cam nu. Ok, eu nu așteptăm. O, lemn. Ia cu altcineva, prietenii mei. Să intrăm apoi. Observați în pădure. Cine e ăsta, bă? Eu vreau. Oh, ce? Wow, doamne. Deci? Oh, 2. Am 46 de zile, dar nu cred că atâta. Mai mult, ce 2, cred, da. Am murit la 46 și am ieșit, era, da. De acum o să scriu tot, nu știu. Bă, îmi place să fiu șeful. Eu dovleci, că-s foarte bun. Câtă mâncări le dă. Acum caut cărbune cu mel. Bune?
Bă, ce? Nu trebuia. Bun. Să fie fără foc. Deci să stăm așa. Într-un videoclip o să mă pun singur sau cu doi de unul american, că nu prea știu mulți oameni șmecheri de mea. Da, nu am chef să o spun. Eu asta o las în ziua 2 și cărbunele. E foarte bun cărbunele. Benzina se găsește acolo de lupirea cu ochii roșii. Dacă îți va juca jocul ăla, că în fine nu mai contează. Că am uitat cum să spune. Am uitat. Foc. Cimpanzini, bananini. Bă, măcar atât. Bag în foc. Eu mă duc să fac level 3, bun. Că ține mai mult level 3. Am nevoie muceal. Metal muceal. Habibi Bambardini. Sau mușeci. Vine noaptea. Ce mai contează? Uite că și aici am găsit. Deci o să... Fiecule, mai taci din gură. Nu bine, pizza nini, nu bine. Bă, mă trage de picioare. Bă, e imposibil să te tragă de picioare. Level 4, nu bine, pizza bombardini. Măcar am luat unde ăsta. Am pus unde ăsta. Odată am găsit un topor de la roșu. Știți ce vreau să spun? De la care tai păci ăștia dintr-o viitor am uitat. Să fac videoclip. Că l-am primit de la o prietenă, nu m-am așteptat. Și de aia îmi bag piciorul. Că atunci am fost nu bine pizzănii. Bă, de ce mă trage în spate? Bă! Ia, cimpanzini, bananini, tu... Tralalero. Eu mă pot toți. Care Antonio poftă de mâncare. Ăsta hai să-l duc așa în... A făcut ce? Oh. Cimpanzini, bananini, anche sono conso. Măcar ăsta l-am păpat. L-am păpat. Prost singur. Nice. După aia mă duc, bag și pentru ciocan, dar nu am ciocan bun. Deci trebuie să bag și la ăla cu câinele. Da, uite, am făcut invers. Gol sec. Uite, am făcut. Cimpanzini, bananini. O biserică, o bancă, dacă o vedeți în depărtare, după până de basket.
să mergem la bancă să furăm. Dacă e părăsită, bancă părăsită, milionaresc. E fur de aici. Bă, nu fura ăla, că eu îl vreau. Dar l-am luat eu. E prima dată. Wow, e necătălogea, Antonio. Ok. Spir. Ah. Cimpanzenii, bananini. Apropo, m-am prins. Deci e o bancă și unde ăsta. Ce era aici? Un oraș înainte fie în pădure. Cum ar fi prea dubios. Sunt milionar. Monițonț. Monițonț. Zic aia că ești bogat. Fericit. De-abia aștept să vină. 105. Wow. Bă, dacă ar veni cu plus, n-ar știu. Da, 5 plus, dacă ai adunat pe 5 plus 6 din 1000, ar fi după 1000. Bă, unde-i prietenul nostru? Na. Aleluia. Iai. Bă, le-ai băgat prietenul meu în funduleț. A văzut eu? În fine. Nu mai are... Era... Cât a dat? Ce... Nu bine, pizzanini, nu bine. Bun, am început mai să mai cum am putut eu. Știți pe pinguin, l-am la prieten pe Flash pe Roblox. Acum nu contează asta, acum contează, uitați-vă, ăsta mai am. Bă, cine orbește ăsta? Mai am unul. Un metal. Wow, și mai... Ce scrie? Oprește-te, oprește-te! Facă mai și eu să omorâm cei câini ăia lui copcel care vreau să-l mânce. Cum ar fi să-l mânce? Dar nu mă apără că mama este capra aia, dirul ăla. Bă, dirul de ce vrea să-și pătrăzeze copiii? Ăsta ce-a făcut. Pa. Bă, îmi plăcea că se aude când îl iei. Wow, am deja asta. Nicătălogea. Tu face ce vrei, băiete, dar eu adun carnea asta. Foarte bine. Nu! Uite, duc carnea. Cum ar fi să o mânci acum. Apoi nu vreau să o mănânc. Că nu aproape nu dă nimic, ai parcă aproape din căcăcilă. Oh. Da. Copciule, copciule, copciule. Copuțule, copuțule, copuțule. Cimpanzenii, banani. Bir. Bă, ce?
Eu am pe Minecraft un cod cu dirul. Dar dacă îl pun la foc, el vine și așa după tine. Dacă îi dai câteva lovituri, îl omor. Îl face rip. Măcar doi copii, adică eu și el cu cyborg, dar nu de la pistol de la de... Am uitat ce am vrut să spun. E Cătălogea. Și după aia mai e unul. Ăsta mi-e trebuie mie și cred că mai... Nu mai e nevoie. Ia, hai să ne uităm ce aici, prietenii mei. Prietenul meu stând aici, eu iau benzina asta. Nu să am nevoie. Și acum îmi bag astea. Bă, stai, luminarea. E foarte bună luminarea. E atât de bună că vede și să o mânc. Sprunchi, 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 kinky, king. Sprunchi, sprunchi, kinky. Bună! Poate să te multe bandaje ea. Oare? Sper că da. Nu. Măcar asta. Măcar mi-a dat la urât. Nu problemă. Nu trebuie. Vezi de ce? E englezoaică. Eu să rămân. Eu stai că nu mai mă lasă. Acum îmi iau astea. Clink, clink, clink. Cum ar fi să vină mă gândesc. Gol sec. E mare pâine căcăcilitul. Aici cufărul meu preferat aproape. Ăla de aur sau ăla dragonul. Pe cum ar fi să mă ciocnească. Nu mai contează, nu mai vrea să spun nimic. Bla bla bla, tum. Nu trebuia de ce am făcut așa. Va fi să vină în ăsta să facă bomba. Mă speră cum să mișcă ăsta toate. Bă, mă sperie jocul. Noob. Bravo, capro. Nu mai bravo. Thank you. Wow, câți lupi. Ich nicht hoch noch. Ich nicht. Huschogna. Ich nicht. Huschnocka. Ich nicht. Preferatul meu ăsta. Și după aia pot să craftez. Dacă știi cineva ce ai putea să e cu sparge. Level, aha, vedeți, prieteni, 20, chiar încă 10, numai bun. The deer. Nice, in the forest. Îmi pare, acum am făcut, cred că un pătrat. Habar n-am.
îmi luam bandajul. Ați văzut videoclipul cu ăsta atunci că avea chestia aia că putea să facă oamenii aia care îți dau de meci, cum îi cheamă, helieri. Am uitat. Nu, în fine. În loc să ieși de la tatăl strict ăsta a făcut altcumva. Eu nu mai pot. Aș vrea eu. Cumva cu să ai două. Ce faci? Tung, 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 sahur. Tragi cu amândouă. Merg după mâncare. Nu pleca. Am nevoie de... Bă! De dir. Am nevoie de mâncare. Please, I'm hungry. Go. Thank you. Yeah. Dar cine mai joacă? Să nu spun că e... Bă, nu... Că nu e nimeni altcineva să aruncă că ăla e Bogdan. Bogdan. Pingu? Ăla e Pingu. Da, aici să termin. La revedere!